Acest program poate fi vizionat de minori în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului: film documentar. Programul poate conține violență fizică minimă ca durată, intensitate și număr de scene, violență de limbaj minimă ca durată, nuditate fără conotații sexuale. Acest program poate fi vizionat de minori în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului: reportaj. Programul poate conține violență fizică sau psihică minimă ca durată și intensitate, violență de limbaj minimă ca durată, nuditate fără conotații sexuale. Acest program poate fi vizionat de minori în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului: talk show. Programul poate conține violență de limbaj minimă ca durată.